În acest videoclip de astăzi vom vedea când și cum este recomandat să consumăm păpădie. Vă salut cu drag pe toți! Eu sunt Zord. Un alt nume al păpădiei este floarea copilului. În engleză se numește dandelion, iar atât frunzele cât și rădăcina ei sunt comestibile. Putem să introducem substanțele active ale păpădiei în organism în foarte multe forme. Există plantă uscată din care este recomandat să facem ceai sau decoct, există extract de păpădie, capsule, picături și chiar sirop. Putem consuma păpădia și crudă, de exemplu primăvara, sau vara culeasă din grădină, sau se poate cumpăra de la vânzători din piețele bio mai mari. Păpădia, în primul rând, ajută la eliminarea apei și la diureză, în special frunzele verzi ale păpădiei, care sunt pline de potasiu, vitamina K și calciu. Este recomandat să se consume ceaiul de păpădie în caz de hipertensiune, retenție de apă sau edem. Datorită efectului său diuretic, poate fi utilă și în timpul curelor de slăbire, deoarece la majoritatea oamenilor, o mare parte din excesul de greutate este reprezentat de apă. Oricum, pentru depozitarea a 1 gram de glucoză, adică zahăr, în corpul nostru, este nevoie de 2,7 grame de apă. Extractul de rădăcină de păpădie, care se găsește de obicei sub formă de picături, capsule sau siropuri, este foarte bun pentru regenerarea ficatului, împotriva ficatului gras și pentru detoxifiere. Preparatele din păpădie, precum și ceaiul de păpădie, pot fi consumate și în timpul postului sau al curelor de detoxifiere. Nu întrerup postul și ajută la eliminarea toxinelor. Pentru regenerarea ficatului, recomand. Aș dori să vă atrag atenția asupra capsulelor Hepadex, care conțin concentrația de 15 substanțe active din plante medicinale. Conține și extract de păpădie, precum și rădăcină de brusture, anghinare, pătrunjel, extract de usturoi și altele. Prin faptul că îmbunătățește funcționarea ficatului, stimulează și producția de acizi biliari, ceea ce duce la o mai bună utilizare a grăsimilor în organismul nostru, deoarece acizii biliari joacă un rol important în metabolismul grăsimilor. Acest efect poate fi util, de exemplu, pentru cei cărora li s-a îndepărtat vezica biliară. Dacă, de exemplu, experimentezi simptome digestive neplăcute atunci când consumi alimente grase, merită să te gândești și la îmbunătățirea stării ficatului, în special la stimularea producției de acizi biliari, lucru pe care îl putem susține prin aportul de păpădie. Pentru persoanele cu diabet sau aflate în stadiul de prediabet, este de asemenea important să se aibă în vedere regenerarea ficatului, iar rădăcina de păpădie conține și inulină, care determină eliberarea mai lentă a zahărului, îmbunătățind astfel valorile glicemiei. În caz de candila, rădăcina de păpădie și extractele obținute din aceasta sunt de asemenea utile, deoarece hrănesc bacteriile intestinale benefice, astfel încât nivelul ciupercilor și bacteriilor nedorite din intestine poate scădea. Pentru păpădie nu este stabilită o cantitate zilnică exactă, fiind vorba despre o plantă medicinală, o putem consuma de mai multe ori pe zi. Capsule și picăturile de păpădie se administrează cu apă, de mai multe ori pe zi, iar ceaiul se bea la cel puțin o oră după masă. Dacă îți dorești Dacă vrei ca și alții să afle mai multe despre păpădie, apasă butonul de like de sub video, pentru că astfel YouTube va recomanda acest videoclip și altora. Îți doresc multă sănătate, ne vedem în următorul video, iar până atunci să fii sănătos!